Bună ziua și bine ați venit în bucătăria mea! Eu sunt Ana, iar astăzi vom pregăti minciunele. Pentru a vedea ingredientele, vă rog să rămâneți alături de mine. Pentru rețeta mea de minciunele aveți nevoie de 500 de grame făină, 100 ml lapte cald, 100 de grame smântână de la temperatura camerei, coaja rasă de la o portocală, 10 grame drojdie, un praf de sare, o esență de vanilie, 3 gălbenușuri la fel de la temperatura camerei, 100 de grame unt, 200-300 de ml ulei de floarea soarelui. În laptele cald voi adăuga drojdia, voi adăuga și 2 linguri de făină și voi începe să o dizolv. Adăugând făină, vă este mai ușor să dizolvați drojdia. Puteți adăuga chiar și 2 linguri de zahăr, nu este nicio problemă, dar eu prefer să nu folosesc zahăr, pentru că vreau să le mănânc și eu. Pentru familie le voi pudra, iar eu le voi mânca simple. Mai adaug încă o lingură de făină. Drojdia mea este dizolvată. În mijlocul făinii voi adăuga sarea. Încorporez sarea. Peste gălbenușuri adaug smântâna. Coajă de portocală. Adaug și esența. Eu voi folosi doar jumătate din esență pentru că este o esență foarte tare. Peste făină adaug drojdia. Voi adăuga și untul. Și amestecul de ou, smântână, coajă de portocală, esență. Și voi începe să frământ. Voi adăuga luat pe blatul de lucru. Uitați ce aluat frumos am și ce culoare frumoasă are. Dacă considerați că aluatul vostru are nevoie de o lingură în plus de ulei, puteți adăuga. Eu nu am pus ulei, m-am ajutat de unt, dar dacă voi considerați, nu este nicio problemă. Aluatul meu este gata. Îl voi acoperi cu folie. Îl voi pune într-un bol și îl voi lăsa să crească la loc călduț pentru aproximativ 30-40 de minute sau până când el își va dubla volumul. Aluatul meu a crescut. Îl voi scoate din bol. Este, după cum vedeți, un aluat foarte pufos. Voi începe să îl întind. Îl voi împărți în două, că este destul de mult. Ia uitați ce pufos e. Iar acum
voi începe să îl întind. Este un aluat foarte ușor de făcut, merge și la gogoși. Dacă adăugați și zahăr, este un aluat dulce, dar eu prefer să nu, pentru că vreau să mănânc și eu. Eu am câteva luni fără zahăr, absolut deloc. Și atunci prefer să nu mănânc. Aprind focul. Adaug uleiul. Iar acum încercăm să formăm minciunelele. Tăia în mijloc. Iar acum capătul îl voi băga în mijloc și uitați cum arată. Am format prima gogoașă. La fel procedăm și cu următoarea. Băgăm capătul în tăietură și am format. La fel vom proceda cu toate. Ia uitați ce bine arată. Le puteți face mai mici, mai mari. Îndepărtez capetele pentru că vreau să am totuși și niște gogoși aspectoase. Este o rețetă simplă. Iar aluatul crește foarte repede dacă îl puneți la loc călduț. Eu îl pun mereu lângă calorifer. Așa știu că îmi crește repede. Ia uitați ce bine arată. Îndepărtez capetele. Da, aluatul este foarte, foarte frumos. Nu știu cât îl vedeți voi. Este foarte fain. O face mai mici, mai mari. Depinde și de timpul pe care îl avem. Uleiul nostru s-a încălzit. Vom adăuga minciunelele. Întoarcem minciunelele pe cealaltă parte. Miroase foarte bine. Micșorez temperatura. Miroase foarte bine și sunt și foarte fragede. Iar acum mă ocup de cealaltă tură. La fel cum am procedat și la prima. Minciunelele sunt gata. Le scot pe hârtie. Și le adăugăm pe următoarele. Minciunelele mele sunt gata. Nu rămâne decât să vă urez poftă bună! Iar acum voi desface una, să vedeți și interiorul. Ia uitați! Sunt pufoase, sunt moi și sunt absolut delicioase. Vă doresc poftă bună!